Cele mai mari minciuni pe care le spun bărbații? Păi cea mai mare este te iubesc. Și este pentru că... Ne-ați distrus podcastul. Deci cum cea mai mare minciună spusă de un bărbat e te iubesc? Da, pentru că bărbații nu iubesc deloc ca femeile. Femeia simte acest te iubesc ca fiind o apartenență, o exclusivitate, ca fiind... Deci când femeia iubește extrem de frumos. Femeia iubește și mersul bărbatului, și prezența lui, și mirosul lui, și faptele lui. Bărbatul iubește sânul stâng și sânul drept, să fie amândoi acolo. Iubește fesele, da? Picioarele, da? Dacă iubește fața, înseamnă că iubește pe mama lui. Da? Și deci iubirea bărbaților este aberantă, dragostea lor față de femeie. Și în general este o frustrare. Când bărbatul ajunge să spună te iubesc, înseamnă că deja e ratat.